Salutare tuturor! Știu că foarte mulți putinei se bucură la îndemnul propagandei Kremlinului, care dezinformează spunând că Pokrovsku este ocupat, că Pokrovsku este în mâinile rușilor, dar ucrainenii, iată, au decis să apere Pokrovsku din mai multe motive. Unul, pentru că este un punct mai înalt al terenului, de unde dacă rușii l-ar ocupa, a reușit să lanseze mai ușor atacuri asupra ucrainenilor cu drone și cu artilerie. Și așa că ucrainenii deocamdată nu le fac pe plac rușilor și putineilor și au trimis trupe speciale care curăță orașul Pokrovsk de ruși. V-am prezentat și ieri imagini sugestive în acest sens. Cei care n-ați reușit să vedeți materialul de ieri puteți să o faceți astăzi, în care observăm că rușii sunt luați la rând, una câte una bucata, de către dronele ucrainene și neutralizați. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: statul major ucrainean spune că forțele inamice, forțele rusești care încearcă să se infiltreze în oraș, sunt blocate în Pokrovsk. Trump a spus că Putin nu a reușit să rezolve războiul din Ucraina și a cerut ajutor. Da, și știm că și luna octombrie, peste 5.000 de soldați nord-coreeni au fost aduși drept carne de tun pentru visele de preamărire ale lui Kim Jong-un și ale lui Putin, sacrificați pentru niște lucruri și pentru o țară care mulți dintre ei nici n-au auzit. Dronele ucrainene au atacat centrala electrică a districtului de stat Kostroma, una dintre cele mai mari centrale electrice ale rușilor. Aceleași drone ucrainene opresc exporturile de petrol din portul rusesc Tuapse. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, dar nu înainte de a vă prezenta știrea potrivit căreia trupele de asalt Skelly ucrainene au returnat steagul ucrainean la clădirea Consiliului orașului Pokrovsk. Deci, așa cum vă spuneam, ucrainenii se încăpățânează să reziste în Pokrovsk, în ciuda tuturor minciunilor și dezinformărilor promovate de către aparatul de propagandă rusesc. Statul major general ucrainean spune că forțele inamice care încearcă să se infiltreze în oraș sunt blocate în Pokrovsk. Și vedem foarte bine harta prezentată de cei de la Deep State. O să vă prezint și în detaliu, pentru că vom vedea că rușii au avansat astăzi undeva, dar nu în regiunea Pokrovskului. La orele 22, ieri, statul major general al forțelor armate ale Ucrainei a raportat o contracarare activă a infanteriei rusești în Pokrovsk, spunând că se depun eforturi pentru a bloca inamicul care încearcă să se infiltreze și să acumuleze forțe în orașul Pokrovsk. Contracararea activă continuă împotriva încercărilor grupurilor de infanterie inamice de a câștiga teren. La Pokrovsk, forțele de apărare ale Ucrainei desfășoară operațiuni de atac și căutare. Mai exact, au fost desfășurate unități de asalt ale regimentului 425 separat de asalt, operatori ai forțelor speciale și toate aceste grupuri pe care le vedeți în această imagine ale armatei ucrainene. În total, în direcția Pokrovsk, de la începutul zilei, ocupanții au încercat să avanseze asupra pozițiilor unităților ucrainene de 93 de ori. Au fost lansate atacuri în zonele Mayak, Nikanorovka, Fedorovka, Krasny Liman și toate celelalte pe care le vedeți în această imagine. Conform datelor preliminare, un total de 119 militari ruși au fost neutralizați în această zonă pe data de 5 noiembrie, dintre care 94 au fost uciși,
Forțele ucrainene au distrus de asemenea 12 adăposturi pentru personal, o antenă a unei drone, un vehicul aerian fără pilot cu bază terestră și un vehicul. Trump a spus că Putin nu a reușit să rezolve războiul din Ucraina și a cerut ajutor. Așa cum bine știm, a cerut ajutor de la frații nord-coreeni. Președintele Trump a susținut că președintele rus Putin ar fi cerut o rezolvare a războiului din Ucraina în timpul ultimei lor convorbiri telefonice. Am vorbit cu Putin acum 2 săptămâni și mi-a spus: Gen, încercăm să rezolvăm acest război de 10 ani și nu am reușit. Trebuie să-l rezolvați voi. Șeful Casei Albe a adăugat că a rezolvat unele dintre aceste probleme în decurs de o oră, dar nu a specificat ce acorduri specifice sunt discutate. Probabil că America poate rezolva într-o oră războiul Rusiei împotriva Ucrainei, trimițând sisteme de rachete Tomahawk Ucrainei, care ar lovi direct Kremlinul. Și atunci s-a rezolvat toată problema. În același timp, Trump a criticat Organizația Națiunilor Unite, acuzând-o de inacțiune completă în rezolvarea războiului Rusia-Ucraina și altor conflicte pe care, potrivit lui, le-a oprit după revenirea la Casa Albă în ianuarie 2025. Da, știm. Dronele ucrainene au atacat centrala electrică a districtului de stat Kostroma, una dintre cele mai mari centrale electrice ale rușilor. Explozia au zguduit orașul Volgoreșcensk din Kostroma, din regiunea Kostroma. Peste noapte, dronele ucrainene au lovit centrala electrică a districtului de stat Kostroma, a treia cea mai mare centrală termoelectrică a Rusiei. Potrivit unei publicații independente rusești, dronele au atacat centrala electrică în noaptea de 15-6 noiembrie. Locuitorii din Volgoreșcensk au raportat mai multe explozii puternice și o strălucire arsătoare deasupra centralei, adică un flash de la o explozie. Fotografiile și videoclipurile postate pe rețelele de socializare confirmă impactul în apropierea centralei. Din păcate nu avem imagini, dar cu siguranță ele vor sosi pe parcurs. Dronele ucrainene opresc exporturile de petrol din portul rusesc Tuapse. Asta este o știre foarte importantă pe care vreau să vă prezint. Exporturile de combustibil prin portul maritim rusesc Tuapse au fost suspendate în urma unui atac al dronelor ucrainene. Reuters a raportat întreruperea exporturilor, citând surse din industrie și date din sistemul de urmărire a navelor LSEG. În momentul atacului din 2 noiembrie, 3 petroliere se aflau în port, fiind încărcate. Până pe 5 noiembrie, toate 3 erau ancorate lângă Tuapse și scoase din acostamente. Și vedem în această imagine, aici este portul Tuapse și aici este deversarea de petrol care se vede din satelit. Potrivit agenției de știri, rafinăria de petrol situată în port și-a suspendat de asemenea operațiunile. Suspendarea s-a datorat deteriorării infrastructurii portoare, ceea ce a făcut imposibilă procesarea țițeiului. Se aștepta ca terminalul Tuapse să își mărească exporturile de produse petroliere în noiembrie. Cu toate acestea, atacul cu drone a perturbat aceste planuri, afectând programul de livrare și încărcare a navelor. Terminalul petrolier Tuapse este o parte cheie a infrastructurii de export a Rusiei, furnizând petrol în principal Chinei, Malaysiei, Singapore și Turciei. Statul Major General al Ucrainei a confirmat de asemenea atacuri asupra terminalului. În timpul atacului a fost raportată o deversare de petrol. BBC a publicat o imagine din satelit care arată o pată de petrol, v-am arătat-o mai înainte, care se întinde pe aproape 3,6 km de la terminal în mare. Acesta nu este primul atac asupra portului Tuapse. În februarie, dronele ucrainene au atacat instalațiile terminalelor petroliere din zonă. Se vede foarte bine în această imagine. Potrivit serviciilor de securitate ucrainene, serviciul de securitate care a coordonat ultima operațiune alături de alte forțe de apărare,
prin Dimitro Pletenciuc, a declarat că consecințele atacului de la Tuapse vor avea un impact pe termen lung asupra economiei ruse. Daunele aduse infrastructurii strategice vor afecta nu doar volumele exporturilor de țiței, ci și încrederea companiilor internaționale în porturile rusești. Iată o știre foarte interesantă pe care vă prezint. Trupele de asalt Skelly au returnat steagul ucrainean la clădirea Consiliului orașului Pokrovsk, la primăria Pokrovskului. Luptătorii din regimentul 425 separat Skelia, în cooperare cu alte unități, au returnat steagul ucrainean. Despre acest lucru o să vedem și imagini. Ne relatează o înregistrare video a operațiunii de instalare a simbolului statului. Hai să-i dăm drumul să meargă între timp imaginile. După cum se poate observa în imaginile publicate, la acțiune au participat 2 grupuri de asalt Skelly care, în ciuda avariilor provocate transporturilor de către așa numita dronă Jdun și a unei ambuscade inamice printre clădirile distruse, au reușit totuși să ajungă la Consiliul Local și să elibereze acest Consiliu de sub ocupația rusească. Astfel, soldații ucraineni au reușit să recâștige controlul asupra clădirii administrative pe care inamicul o penetrase anterior. Hai să și vedem. Aici avem comunicarea. Попри ураження машини так званим ждуном, групи зайшли в місто. Îmi cer scuze, nu cunosc limba ucraineană ca să vă traduc, dar vedem că în cooperare cu dronașii ucraineni care au curățat terenul de ruși, acești 2 soldați ucraineni au reușit să se infiltreze până în fața Consiliului Local a primăriei din Pokrovsk. Vedeți cum arată această clădire, toată este distrusă de lupte și de bombardamentele. Și iată steagul ucrainean a fost instalat. Bun. Trecem la ziua 1352 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, rușii au pierdut 1170 de militari, 6 vehicule blindate de luptă, 15 piese de artilerie, ucrainenii reușind să doboare 172 de drone rusești. În hărțile Deep State, astăzi începem analiza de la nord la sud, pentru că veți vedea că principalul avans rusesc a existat în regiunea Kupianskului, din păcate, unde rușii au avansat destul de semnificativ, dar să nu vă dau înainte spoilere, cum se zice, prezentăm despre 4 noiembrie aceste hărți, pentru că pe data de 5 încă nu au fost actualizate. Hai să mai dăm un scroll. Da, din păcate pe data de 4 sunt actualizate, pe 5 le vom avea probabil mâine. În zona regiunii Kharkiv vedem de asemenea că n-au existat modificări ale fronturilor și mergem mai jos, unde, așa cum se vede la nord de Kupiansk, rușii au reușit un avans destul de mare. Aici avem scara de 1 kilometru. Eu am cuantificat acest avans rusesc undeva la 15-20 de kilometri pătrați, așa cum se poate observa. Este un avans important pe care rușii l-au reușit până în data de 4 noiembrie. Dacă mergem mai la sud către Lăman și către Ceasoviar, nu vedem modificări ale fronturilor în aceste 2 regiuni, dar avem și vești bune, vești din Pokrovsk, unde vedem că la nord de Pokrovsk
în punga Dobropilea, ucrainenii au reușit să elibereze aici zona cu albastru. În contrapartidă, rușii au reușit și ei să o ocupe, deci undeva este 1-1. Poate dacă mărim puțin, găsim 2-3 km pătrați de o parte și de cealaltă, ocupați de către ruși, eliberați de către ucraineni, dar vestea bună este că în punga Pokrovskului, așa cum se poate observa, în ultimele zile, lucrurile rămân încă în favoarea rușilor, dar stopate. Totuși, Pokrovskul, vedem în această imagine, rămâne bună parte în mâinile ucrainenilor, da? Chiar dacă rușii au pătruns în ultimele zile, așa cum se poate observa, la vest, la nord-vest, către nord-vestul Pokrovskului. Bun, urmează să observăm în zilele următoare dacă rușii într-adevăr vor ocupa Pokrovskul sau ucrainenii vor reuși să-i stopeze. Vedem că există totuși și un avans minor către Jehorivka, aproximativ 2 km pătrați, un avans rusesc, iar în zona Herson, așa cum știm și cum ne-am obișnuit, n-au existat modificări ale fronturilor. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului, la data de 5 noiembrie cu principalele informații. Putin continuă să încerce să-l învinovățească pe Trump pentru programul de modernizare și dezvoltare a armelor nucleare început de către Rusia cu ani în urmă. Avansurile drastice ale Rusiei în direcția Pokrovsk continuă să absoarbă pierderi rusești semnificative. SBU a raportat pe 5 noiembrie că unitățile SBU care operau în direcția Pokrovsk au ucis peste 1500 de militari ruși și au distrus 20 de tancuri, 62 de vehicule blindate de luptă și 532 de vehicule de transport în luna octombrie 2025. Cifrele SBU iau în considerare doar victimele provocate de către forțele SBU, iar pierderile totale rusești în zonă sunt probabil mult mai mari. Și vedem în această imagine Pokrovskul, care este la un pas de a fi încercuit, Pokrovskul și Mârnogradul, așa cum se vede, cu galben sunt zonele disputate. Vedem foarte, foarte multe zone disputate și aici se văd și mai bine. Aici este orașul Pokrovsk, chiar aici este Mârnogradul. Bun. Se pare că Coreea de Nord desfășoară trupe suplimentare pentru a sprijini Rusia, frontul rusesc, care, așa cum ni se prezintă în știre, au ajutat Rusia cu încă 5.000 de soldați de geniu, adică 5.000 de soldați carne de tun pentru Rusia. Kremlinul continuă să stabilească condiții pentru desfășurarea rezerviștilor activi în lupta din Ucraina. Forțele ruse continuă să comită crime de război împotriva civililor ucraineni. Autoritățile au raportat incursiuni ale unor drone neidentificate în apropierea aeroporturilor din Bruxelles și Liege, în Belgia, în seara zilei de 4 noiembrie. Și vedem aici harta cu încălcările, cu violarea spațiului aerian belgian dinspre Franța. Forțele rusești au avansat în nordul regiunii Sumă, așa cum v-am arătat în imagine, avansul acela major de aproximativ 20 de kilometri pătrați, și în zona tactică Konstantinivka, Drujivka, Vovchansk, Pokrovsk și Veliko-Mihailivka, iar forțele ucrainene au avansat în zona tactică Dobropilea, unde au mai eliberat acolo vreo 3 km pătrați. La final vă prezint hărțile Institutului la data de 5 noiembrie, cu regiunea Sumă, Kharkiv, Vovchansk, Lugansk, Donetsk, Konstantinivka, Drujivka, Dobropilea, Dnepropetrovsk, Zaporojie și Herson.
Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!